Într-o lume schimbătoare, plină de nesiguranță și conflicte, prin credința în Dumnezeu putem ajunge mai aproape de semenii noștri. Credința are legătură cu un sentiment de apropiere. Putem vorbi despre un rol foarte important al confesiunilor, chiar al religiilor din România, pentru a promova valorile fundamentale umane în timpul contemporan. Toleranța în această țară este ceva instinctiv. Credința nu se schimbă, credința nu se mistifică. Omul trebuie să fie permanent ancorat sau conectat la Dumnezeu. Atunci când îl ai pe Dumnezeu, știi că la nevoie Dumnezeu te ajută și ți iese în cale. Credința este un dar de la Dumnezeu, credința este prin ascultare, iar ascultarea prin cuvântul lui Dumnezeu. Un film despre puterea credinței, toleranță și dialog interconfesional în România.